găsit la un episod, facem Pennyboard Challenge. Aici pe treapta aceasta vom sări. Da, și Robert va filma așa. Du-te acolo. Ca să nu dai telefonul pe voi. Le-ai dat. Știu, ia să încerc și eu. Nu, că e greu. Nu mă greu, hai să încerc. Da, eu acum. Stai. Hai, că mi-e așa. Hai, trebuia doar ia să încerc. Ia să încerc. Cred că m-am prins la chestia asta. Da, dar trebuia să sar. Mai stai o dată să mai fac. M-am prins. Stai să mai fac o dată. Vezi că fuge ăsta, că e la vale. Da, nu pot. Ha. Hai. Hai. Hai frumos să-l facem. Hai că reușim noi până... Hai stai! Da, știi! La margine trebuie să sari pe ăla, vezi acolo? Știu la ce te faci. Să sari pe el direct. Amă, că n-ai prins. A fost bine. Dar oricum trebuie, ori viteză, oriceva, mai bine. Acum reușesc. Bă, cu pennyboard-ul, mă! Stai, oameni, stai, ia ține-l. Ia ține-l. Să-ți arăt. Ține-l, bă. Nu ăsta, tu vezi că vrei să Da, iau cu bine. ăsta, trebuie să dai. Hai. Hop! N-ai reușit că n-ai dat. Fucking shit. Eu ți-am zis, bă, că nu o să meargă dacă faci ca mine. Și sari! Ăla, deci un picior trebuie și ăla foarte rapid, mă. Înțelege, omule. Filmăm de 2 minute. Și nici n-ai viteză. Nu n-ai reușit. Dar nu te ține. Dar nu te ține, că așa nu o să mai reușești, bine? Telefonul mare e spart. Bravo! Ai, ce nimeream acum. Hai. Și asta e mai de 3 ori. Sări pe care vreau. Mi-a prins piciorul prost. Dar ține-l ca lumea, drept. Și ultima dată. Da, mai o dată. Nivel bonus. Asta este de jur ca să te Ultima. Bine, Robert, după ce termin cu Paul. Da, care? Am prins. A reușit! Am reușit, oameni buni. Sunt pe pauză. Cam atât a fost cu episodul acesta. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like. Abonați-vă. Scrieți un coment. Toate cele bune. Ok. Bye!